Bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Cultura în Imagine. Așa cum v-am obișnuit, avem în atenția noastră elevii cu performanțe deosebite în diverse domenii de activitate. De asemenea, de obicei, am ales să prezentăm și oamenii care stau în spatele acestor elevi cu rezultate deosebite, respectiv profesorii lor. De această dată ne aflăm la Motru, domnul profesor Nicolae Rușeț, cadru didactic în cadrul Colegiului Motru, se află alături de noi. Cu dumnealui, dar și cu patru elevi cu performanțe deosebite vom discuta astăzi. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat invitația în cadrul emisiunii noastre. Bună ziua, sunt Rușeț Nicolae, profesor de matematică la Colegiul Tehnic Motru. Sunt profesor din anul 1995. Iubesc meseria de dascăl. Am alături de mine patru din cei mai buni elevi ai Colegiului Tehnic Motru. Aș vrea să-i prezentați dumneavoastră și să ne spuneți așa câte puțin despre ei, după care fiecare elev în parte să ne povestească puțin din povestea lor, cum au ajuns să participe la aceste olimpiade și ce premii au obținut de-a lungul timpului. Deci clasa 9-a tehnică de calcul Guțoiu Alexandru, clasa 10-a tehnică de calcul Rușeț Maria, Bejenaru Robert și Remetea Dragoș. Guțoiu Alexandru a obținut premiul întâi la lingvistică faza județeană, anul acesta premiul întâi la concursul de matematică Adolf Haimovici, faza județeană, și premiul 2 la Iași, la concursul Adolf Haimovici. Alexandru Guțoiu și la fizică a obținut locul 2 la faza județeană și a prins lotul lărgit pentru faza națională. Rușeț Maria la matematică a obținut locul 1 la faza județeană Adolf Haimovici Târgu Jiu, da? Și la concursul de la Vâlcea, locul 2. A obținut și la chimie locul 1 la concursul Petru Poni, faza națională. Remetea Dragoș, locul 1 la faza națională la Iași, concursul Adolf Haimovici, pasionat și de fizică. Bejenaru Robert, locul 2 la Iași, faza națională, și la Vâlcea, locul 1. Iată câte premii au reușit să obțină de-a lungul anilor, sau doar anul acesta? Anul acesta, da. Deci, anul într-un singur an, da, au reușit acesta să obțină foarte multe premii. Spuneți-mi în ce constă pregătirea aceasta, pentru că dumneavoastră vă ocupați în permanență de ei și aveți acolo sub supraveghere permanentă. Da, clasa 10 a fost creată anul trecut cu copiii cei mai buni din Motru. Noi suntem profil tehnică de calcul, dar în clasă cei trei sunt cu mediile cele mai mari din municipiu, la sfârșitul clasei au 8 ani. Maria și cu Robert au avut locul întâi la examenul de capacitate, cu 10 la matematică, și Remetea, cel de-al doilea, a intrat. Deci copiii nemaipomeniți și colegilor, nu doar cei trei. Colegilor avem o clasă foarte bună la clasa 10-a. La fel, Guțoiu Alexandru, eu consider cel mai bun din Motru la clasa 9-a, și cred că o să descopere ceva în tehnică. Eu așa am spus când a venit la sfârșitul clasei 8-a să se înscrie la liceu, zic, o să descoperi ceva în tehnică, pentru că matematică s-a cam descoperit totul și în fizică, dar în tehnică este loc de a descoperi ceva. Și clasa lui Guțoiu, clasa 9 de tehnică de calcul la Colegiul Tehnic din Motru, cred că e cea mai bună din Motru la ora actuală. Maria, aș vrea să începem cu tine. Știu, pentru că colega noastră Mihaela Florăiu Țicleanu a discutat anterior cu tine și chiar a realizat un reportaj despre toată activitatea ta. Știu că tu ai obținut sau încă obții 10 pe linie. Cum reușești această performanță la care alți elevi, bineînțeles, că nu reușesc să ajungă? Păi, consider că antrenamentul pe care l-am căpătat încă din clasa a 5-a, învățând mereu la toate materiile, m-a ajutat. Adică nu, la momentul actual nu mi se pare greu să învăț lecțiile, mi se pare o joacă, o consideră o joacă. Și ține foarte mult de exercițiu, să da, înțeleg. Ține de exercițiu, da. Momentul în care ajungi să încerci așa să înveți, devine o obișnuință. Da, da. Spune-mi puțin cum ți este atunci când participi la astfel de olimpiade, unde reușești să ai și reușite.
că este o plăcere pentru mine să-mi testez cunoștințele în comparație cu ceilalți copii. Am emoții la început, dar sunt încununate de succes în majoritatea cazurilor. Care ți s-a părut cea mai dificilă olimpiadă la care ai participat? Olimpiada de matematică. Știu că tu participi și la chimie, da. Și acolo ai obținut rezultate deosebite. Da. Despre ce este vorba? Unde ai participat? Ce premii ai obținut? Am participat la concursul național de chimie Petru Poni, la care am obținut locul întâi la faza națională și la Timișoara, la un cadru facultății de inginerie și chimie, de inginerie și chimie a mediului, am luat locul 2 în competiția cu copiii de la biochimie și matei. Cum ți s-a părut? A fost mai grea în comparație cu celelalte, însă... Totuși, locul 2 este destul de bine. Da. Spuneți-mi, pentru că știu că este și fiica dumneavoastră și iată că încercați așa să îmbinați utilul cu plăcutul, pentru că presupun că este o mândrie să vedeți cum fiica dumneavoastră obține astfel de rezultate. Da, mă bucur pentru rezultatele Mariei. Din general, mi-am propus să vină la noi la liceu, practic să ridicăm și liceul și prestigiul. Am participat împreună și la tabăra din clasa a 4-a de la Câmpul Lung, Olimpicii Cunoașterii, și în clasa a 8-a a fost în tabăra de matematică. Pe această cale mulțumim Societății de Științe Matematice din România, domnului Radu Gologan, pentru faptul că a organizat această tabără pentru pregătirea copiilor pentru performanță. Maria este un copil deosebit, este copilul meu. Mă bucur pentru rezultate, muncește mult, deci... Ea e modestă, nu spune, dar lucrează în fiecare zi, cred că 6, 7, 8 ore le alocă studiului, mai puțină plimbare, mai puțină mișcare, adică muncește mult. M-aș bucura să facă și sport, să mai facă și alte activități recreative, da. Alexandru, ai fost numit de domnul profesor ca fiind cel mai bun elev de clasa a 9-a. Cum este acest statut pentru tine? Corect. Corect? Da. Văd că ești, eu știu, lipsit de modestie sau să spunem că ți cunoști pur și simplu calitățile. Da. Cât de greu ți este ție să te pregătești pentru olimpiade, pentru tot ceea ce presupune performanțele pe care le obții? Mi se pare chiar destul de greu. Adică reușesc să găsesc întotdeauna timp liber, să ies prin oraș, cu prietenii. Tu cât timp aloci studiului? Zilnic, pentru că îmi spunea domnul profesor că Maria petrece în jur de 6-7 ore pe zi. Știu că fetele sunt mai silitoare, băieții... Depinde. Acum, de exemplu, pe vară nu o să aloc chiar așa mult timp, 3-4 ore maxim. Dar în timp, când se apropie olimpiada, mă... Te concentrezi mai mult și atunci... Da, mă ambiționez mai mult. Stau și 6-7 ore într-o zi. Vorbește-mi puțin despre premiile pe care le-ai obținut tu de-a lungul timpului și care ți s-a părut cea mai dificilă competiție la care ai participat, dacă îi putem spune așa. La concursul de matematică aplicat Adolf Haimovici am luat locul 1 la faza județeană și locul 2 la faza națională. La concursul tehnici matematice ținut la Vâlcea am luat locul 1. La Olimpiada Națională de Fizică, la faza județeană, am luat premiul 2, iar la faza națională am luat mențiune de onoare. Iar la lingvistică, la Olimpiada Națională de Lingvistică, la faza județeană am luat locul 1 la faza județeană și la faza națională am reușit să iau în primii 50%, însă premiul n-am reușit să obțin. Ai fost dezamăgit? Puțin, având în vedere că sunt în clasa a 9-a și iar concursul se ține, olimpiada se ține la comun pe 9-12, nu am fost chiar așa de dezamăgit. Presupun că asta te ambiționa să participi pe viitor și să câștigi. Da.
Așa să vorbesc și cu colegul din dreapta ta. Ție cum ți s-au părut aceste experiențe și aș vrea, după prezentarea lor foarte puțin, să începem să discutăm pe rând și despre planurile voastre de viitor. Aș vrea să vă întreb pe toți unde doriți să mergeți la studii mai departe după finalizarea studiilor liceale și, bineînțeles, dacă veți opta pentru România sau pentru străinătate, pentru că aceasta este o întrebare care ne macină pe toți, nu? Așadar, aș vrea să-mi spui cum te-au ambiționat aceste concursuri la care ai participat și ce îți dorești să faci în viitor în ceea ce presupune olimpiadele care vor urma. Prin intermediul concursurilor la care am participat, mi-am testat în primul rând aptitudinile legate de știința care este matematica și mi-am demonstrat că aș putea să ocup un loc acolo unde mi-aș dori în rândul unor studenți de tot din România. Din România, nu din străinătate. În modul că vreau să aplic la o facultate ori din cele mai mari centri universitare, de la noi din țară, ori din București, ori din Timișoara, ori din Cluj. Undeva aici optez, pare că nu au treabă, absolut nicio treabă una cu cealaltă, în modul că sunt în trei părți diferite ale țării, dar nu cred că în spațiul nostru, spațiul autohton, există mai oportunități mai mari. Te-ai gândit deja pe ce specializare dorești să mergi? Da, aș vrea să merg la automatică și calculatoare, să fiu un programator. Așa, la începutul carierei, aș vrea să experimentez în dezvoltarea jocurilor video. Așa, o pasiune de mic, prin băiat. Asta fac de la 6 ani, n-am zis să nu o recunosc. Și revenind asupra ceea ce am vorbit înainte, cât timp alocăm studiului, nu am de ce să fiu ipocrit, cred că aloc mai mult timp calculatorului decât matematicii. Să înțeleg că tu optezi mai mult pentru practică decât pentru teorie. Crezi că asta este o modalitate în care poți învăța mai ușor, presupun. Pentru că de cele mai multe ori teoria este mai greoaie. Cel puțin în termeni IT este dificil, aș putea spune. Așadar, ție cum ți s-au vrut aceste experiențe și la fel unde ai dori să mergi mai departe la facultate? Consider aceste experiențe foarte utile și mai departe aș vrea să-mi continui studiile în limba engleză, dar la noi în țară am înțeles că pot să optez pentru asemenea cursuri. Și dacă ar fi să aleg între centre universitare, după cum spunea colegul meu, aș alege tot la București, Timișoara sau la Cluj, după recomandarea domnului profesor, pentru că am înțeles că acolo studenții au avut cele mai bune rezultate din, pot să spun, chiar și din Europa, fiind o țară unde lucruri bine făcut. De ce nu în străinătate? Mi s-a spus de multe ori că în străinătate ar fi cea mai bună oportunitate ca să îmi continui pe lângă studii să-mi fac o carieră, dar mi se pare mult mai ușor să mă integrez la noi în țară, unde deja m-am obișnuit cu limba, cu oamenii și ar fi mult mai ușor să trec ușor prin viață, să-mi găsesc. Și să fii și mai aproape de familie, presupun. Da, da. Te-ai gândit deja, ai dori să începi să lucrezi chiar din timpul facultății? Pentru că foarte mulți tineri fac acest lucru. Păi, eu mă gândeam sau ai vrea să te axezi doar pe studii? Exact. Mă gândeam să mă axez pe studii la un profil bun al lui, la o facultate din cadrul universității, cum ar fi universității politehnice, cum ar fi facultatea de telecomunicații, pentru că de mic mi-a plăcut fizica, matematica și câtuși de puțin geografia. Și am aflat că există multe locuri de muncă bazate pe teorie în aviatică, nu neapărat ca pilot, cum își doresc mulți dintre băieți. Și cam asta. Am înțeles. Trăim într-o societate în care gradul de promovabilitate la examenul de bacalaureat este foarte mic. Aș vrea să știu pe tine ce te motivează să înveți și iată să dai un exemplu pozitiv tuturor tinerilor din generația de astăzi. Da, în primul rând că am înțeles că în anii trecuți examenul de BAC a fost, cum să zic, doar 1% de 25% din media de admitere la facultate. Aș putea spune că nu mă interesează foarte mult nota de la BAC, mă interesează nota din examenul de admitere.
Dar ce mă motivează ca să iau bacul este plăcerea pe care le-o fac părinților mei. Pentru că e normal că apreciază notele mari ca orice părinți. Da? Aș vrea să te întreb și pe tine, Maria, pentru că am văzut că ai menționat mai devreme ceva despre facultate. De asemenea, ce planuri ai după finalizarea liceului? Cred că tot în domeniul politehnicii, în secțiunea automatică și calculatoare și tot vă rămâne în România. Cam tot ce vreți același lucru, poate mergeți chiar împreună, nu? Mai departe la facultate. Da. De ce nu alegi și tu străinătatea? Din aceleași motive. Nu cred că mă voi putea integra la fel de bine în străinătate decât aș putea o face aici. Am insistat foarte mult pe acest subiect cu străinătatea pentru că în ultimii ani, sau cel puțin în ultima perioadă, cei mai mulți tineri din județul Gorj, în urma unor reușite la olimpiade, realizează acolo un dosar suficient de stufos, să-i spunem așa, astfel încât să fie admiși la universități de top din străinătate și chiar să fie bursieri. Revin la tine, Alexandru, și aș vrea să te întreb tu ce planuri de viitor ai. Tot la Politehnică? Tot. La automatică și calculatoare sau la mecanică și mecatronică? Mai am timp să mă gândesc. Spre ce tinzi mai mult? Spre prima sau spre a doua? Nu sunt sigur. Încă mai ai 3 ani la dispoziție să te hotărăști. Și ca profesie? Tu spuneai că vrei să ajungi să lucrezi în domeniul jocurilor video și poate chiar să creezi unele, să fii cel care... Dezvoltator. Da. Mi-ar plăcea să rămân tot la universitate, ca profesor universitar, să fac cercetare. Asta îți dorești. Da. Maria? Cred că tot cam același lucru. Tot. Deci tot cadrul universitar ai dori. Da. După cum am spus, propunem aceste științe fixe, mi-ar plăcea să lucrez, visul meu de mic copil. Mereu mi-am dorit să lucrez într-un tur de comandă în aviatică, pe recepție de semnale, etc. Domnule profesor, aș vrea să vă întreb, pentru că mai devreme discutam înainte de debutul acestei emisiuni, despre tinerii care v-au fost elevi și în momentul de față se află deja în aceste mari centre universitare. Da. Mi-amintesc cu mândrie promoția 2014, elevi care au obținut, cred că 10 note de 10 la bacalaureat, proba de matematică din clasa 12-a, profil economic. Și cei 3 copii cei mai buni au mers la telecomunicații la Timișoara și sunt cei mai buni primii 3 studenți din cadrul facultății de la Timișoara. Chiar v-aș ruga să, dacă aveți timp sau să-i prindeți, să le luați un interviu, să stați de vorbă, să vă povestească cum au reușit, adică în spatele reușitei lor se află munca, zi de zi la școală. Mi-amintesc, în fiecare pauză ei aveau cărțile de matematică și discutau probleme de matematică, nici în pauză nu se duceau, în pauză mergeau colegii să le aducă, să le cumpere cornul și apă minerală. Deci mă bucur pentru reușita lor, sunt copii deosebiți, sunt 3 copii care sunt la Timișoara, Haiducu Cristina, Tudoroniu Bogdan și cojocarul Florina. Deci toți 3 au mers la telecomunicații, când unul abandonează sau dă de greu, ceilalți zic, hai să mergem, și sunt cu 10 pe linie la Timișoara, la telecomunicații. Să înțeleg că le-ați cultivat cumva și spiritul acesta de echipă și iată, când pleacă la facultate, au merg împreună. Au câștigat, munca în echipă le-a asigurat câștigul. În clasa 11, îmi amintesc de ei, nu erau hotărâți unde să meargă cei 3 copii. Ei vroiau să meargă la management și în urma unei discuții cu mine, că management nu poate să le facă părinții la fiecare câte o firmă, le-am spus că, virgulă, calculatorul are aceleași părți componente în toată lumea și dacă o să învețe IT sau să se pregătească pentru IT, să termine o facultate în domeniul IT, o să aibă ce lucra și o să aibă un trai comod și confortabil. Reușiți să-i motivați pe toți și pe aceștia pe care îi descoperiți că au anumite abilități? Da, sau pe cei care descoperă, cei care descoperă merg și reușesc. Acum, într-o clasă sunt 30 de copii. Dacă din 30 de copii, 28 i-am salvat, în sensul că le-am schimbat destinul bine, eu sunt mulțumit. Acum, probabil 2-3 copii nu se adaptează, dar din 30, cum vă spuneam, dacă 28 reușesc, e nemaipomenit. Aș vrea să vă întreb, în ceea ce privește Colegiul Tehnic Motru, cum stă la capitolul promovabilitate la examenul de bacalaureat?
Da, clasele bune, deci clase 12A, 12B, 12C, tehnică de calcul economic, în protecția mediului, promovabilitatea e de 100%, dar cum Colegiul Tehnic Motru școlarizează toți copiii de pe raza municipiului Motru, sunt și copiii de la SERAL, de la frecvență redusă, care nu promovează în totalitate examenul de bacalaureat și procentul scade. Deci în jur de 50-60% procent de promovabilitate la bacalaureat. Aș vrea să vă întreb anul acesta cum stați cu pregătirea pentru examen, pentru că mai este foarte puțin timp și iată că bate la ușa acest examen al maturității. Da, am două clase, a 12-a care susțin examenul de bacalaureat, al căror profesori sunt. Copiii zic că se descurcă, gradul de dificultate al subiectelor în ultimii 4-5 ani a scăzut foarte mult. Consider că un elev de clasa 8-a interesat poate să ia nota 5 la bacalaureat la matematică. Deci ne așteptăm la rezultate bune la note de 10, practic. Numărăm notele de 10 la proba de matematică. Așa cum spuneați mai devreme, ați obținut rezultate foarte bune și la alte discipline, nu doar la matematică. Aveți și alții colegi care se implică. Da. Avem un corp profesoral foarte bun și eu îmi doresc ca în câțiva ani Colegiul Tehnic Motru să fie cel mai bun colegiu tehnic din România. Deci asta e dorința mea, aș face orice pentru a realiza acest vis. Dacă nu mă înșel, este și școală europeană sau nu, încă nu. Face pași da, pentru face pași, da. Acestui titlu din școală europeană, care, da. Bineînțeles, va aduce foarte multe avantaje instituției de învățământ odată ce acest titlu va fi obținut. Aș vrea să-mi spuneți în perioada următoare ce proiecte aveți educaționale, unde doriți să mai participați cu elevii dumneavoastră și pentru anul viitor, dacă v-ați propus, dacă aveți ceva obiective. Da, cred că spunem și secretul, nu? Le spunem. Noi ne-am apucat deja de clasa 11, suntem în clasa 10, dar la anul o să mergem la toate concursurile. Deci toate concursurile de matematică din România la toate concursurile de matematică din România o să participăm. Deci sperăm că până la sfârșitul verii să terminăm clasa 11. Ați început deja să predați programa sau? Nu la școală, nu. La școală după ore doar cu cei 5 copii. A, am înțeles. Da. Deci un fel de meditații. Face, da. Deci în plus, grupă de excelență, îi zicem, dar realizați meditații? Da, facem la școală pregătire suplimentară gratuită. Suntem abonați la revista Gazeta Matematică. Numele copiilor apare și în revista Gazeta Matematică, la sfârșit, acolo, la rezolvitor de probleme. Ne-am bucurat dacă ar apărea și la propunător de probleme, dar nu-i timpul trecut. Pentru viitor ne propunem și să apărem și la propunător de probleme, să realizăm o culegere de probleme. Ați vrea să realizați această culegere așa în colaborare cu elevii? Da, sau în colaborare în cu elevii pentru copiii normali. Majoritatea colegiilor de matematică sunt pentru copii deosebiți, dar consider că marea majoritate a copiilor sunt copii normali, care trebuie să exerseze, adică le prezentăm o idee și apoi pe aceea idee să exerseze fiecare acasă, câte 5 exemple, câte 10 exemple. Ați făcut pași până acum în realizarea acesteia sau este momentan un proiect? Nu, este proiect, avem materiale, dar încă nu e definitivat. Voi ce părere aveți? Presupun că sunteți încântați că, iată, astfel și numele vostru va fi pe o culegere de matematică, care nu este un lucru minor. Aș vrea să discutăm în continuare, însă trebuie să facem o scurtă pauză de publicitate și revenim. Am revenit, așa cum spuneam, ne aflăm în municipiul Motru, discutăm cu domnul profesor de matematică Nicolae Rușeț, dar și cu 4 elevi deosebiți care au obținut rezultate notabile la Olimpiade în acest an. Maria, aș vrea să revin la tine și să-mi spui, tu ai participat și la 2 proiecte, mă refer aici la Euroscola și Țara lui Andrei. Spune-mi cum au fost aceste experiențe și ce împlinire ți-au adus. Pentru a câștiga participarea în cele 2 proiecte, mă refer la Euroscola. Am participat la o mulțime de activități de voluntariat și în urma unei competiții cu o mulțime de școli din România, am câștigat o săptămână în cadrul căreia am avut un tur al Europei cu destinația finală Strasbourg, Parlamentul European, unde am și vorbit în limba engleză, am avut un mic speech. Și a fost o experiență plăcută pentru mine, pentru că am întâlnit o mulțime de culturi diferite și anul acesta ne-am înscris iarăși și sperăm că o să câștigăm. Au mai fost și alți colegi alături de tine sau au fost de la alte licee din România? Au fost în echipa câștigătoare din
alți colegi din liceul nostru. Și anul acesta s-au înscris și ei. Sunt și ei cei de față în echipă. În țara lui Andrei? Ce ne poți spune despre aceste? A fost o experiență minunată pe care mi-aș dori să o mai repet, pentru că am întâlnit oameni minunați care ne-au îmbrățișat la propriu și la figurat, ne-au împărtășit o mulțime de secrete și am avut ateliere de comunicare. Ați participat și cu un proiect anume care ulterior a fost și finanțat, a fost supus votului sau pur și simplu ați participat de la aceste tabere realizate? Doar am participat la aceste tabere. Pentru elevii care și-ar dori să participe la astfel de tabere, cum pot face? Spre exemplu, ce pași ați urmat voi? Județul Gorj a fost selectat anul trecut să participe la această tabără și noi am aplicat cu dosare. În urma acestei competiții am fost selectați. Dar nu a fost foarte greu, pentru că doar a trebuit să punem niște hârtii și apoi am fost anunțați. Practic ați fost îndrumați și de cadrele didactice, da. Și atunci automat procesul a fost ușor. Da. Alexandru, aș vrea să revin la tine. Discutam în pauza de publicitate despre începuturile voastre în acest domeniu, pentru că este practic o altă lume pe care voi o descoperiți de fiecare dată atunci când aveți ocazia să mergeți la olimpiade. Iată că intrați în contact cu foarte mulți oameni din întreaga țară și, chiar cum spuneai tu, Maria, din străinătate. Tu ai participat chiar și în clasa a 8-a, de atunci a început povestea ta cu olimpiadele. Ai participat la un concurs, aș vrea să-mi spui la ce disciplină și după aceea să-mi vorbești puțin și despre lingvistică. Știu că tu ai obținut premii și la această materie, dacă putem să-i spunem așa, deși ea nu se studiază la școală. În clasa 8-a, domnul profesor mi-a recomandat să mă înscriu la un concurs cu două faze, o fază online și o ultima fază scrisă la Câmpul Lung. Concursul se numea Viitori Olimpici. La concurs există 8 faze, 7 obligatorii și una opțională, în care, într-o anumită perioadă de timp, trebuie să trimit rezolvarea la câteva probleme și să rezolv un test grilă. Iar cei care obțin cele mai mari punctaje sunt selectați pentru a intra la faza scrisă, desfășurată în decursul unei tabere la Câmpul Lung. Cum a fost această tabără la care ai participat? Foarte interesant, adică pe lângă concurs am avut și niște activități, niște ore în care cei mai buni profesori ne-au prezentat niște lecții. Într-o zi chiar niște elevi ne-au prezentat lecții. Deci a fost așa o îmbinare între partea teoretică și practică, din care ați putut să aflați lucruri inedite, presupun, pentru ceea ce a urmat la liceu, da. Ulterior. Da. Lingvistica, cum ai descoperit-o? Din greșeală, în clasa a 6-a. Cum s-a produs această greșeală, iată, atât de benefică? M-am dus la un concurs plus minus poezie și am avut surpriza să devină plus minus poezie și olimpiada de lingvistică. Și iată, neștiind la ce tip de olimpiadă te duci, presupun că ai și câștigat premiu. Da, am luat locul 3 la faza județeană. Și de atunci ai mai participat la lingvistică? Da. În clasa 7 am luat locul 2 pe județ, în clasa 8 am luat locul 3, iar acum în clasa 9 locul 1. Putem să spunem că ești un fel de autodidact. Da. Cât îți ia să te pregătești și cum reușești? Pentru că, iată, pentru mulți este destul de dificil să se pregătească chiar și pentru materiile pe care le studiază la școală, să nu mai spunem de materiile care nu sunt în programa școlară. La lingvistică nu este chiar nevoie de multă pregătire. E cam imposibil de pregătit, decât de rezolvat subiecte care au fost date. Este totul logică. Ca la matematică? Da. Robert, știu că și tu ai participat la foarte multe olimpiade și chiar spuneai mai devreme că o parte din reușita ta este și meritul profesorilor, bineînțeles. Apoi, profesorilor din cadrul Colegiului Tehnic Motor, n-am decât să le aduc ca și un dar
fiind elevul lor, doar anumite vorbe, cuvinte frumoase. Așadar, domnul profesor, trebuie nu doar eu, ci noi toți de aici și generațiile anterioare și generațiile care vor urma să-i mulțumim pe această cale, acest interviu rămân undeva acolo, în istorie, peste ani și ani să revadă și să vadă că toți suntem recunoscători pentru ceea ce face și pentru toate problemele pe care ne rezolvă. Până la urmă, matematica are problemele ei și domnul ne le rezolvă. Noi, la rândul nostru, urmând să punem alte probleme, compunând, așa cum a spus dumnealui, vrem să facem o culegere de probleme, să ajungem să fim nu doar rezolvitori, ci și propunători, atât în Gazeta Matematică, cât și în propria noastră revistă, în revistă colegi. Poate și o revistă, cine știe. La un moment dat, poate o să ajungem să facem și o revistă cu ajutorul oficialităților din orașul nostru. Așa, și nu... Acum l-am invocat doar pe dumneavoastră, în schimb, la liceul nostru, sunt nu mulți, sunt toți profesorii, sunt de apreciat. În cadrul liceului sunt, noi studiem și module, adică materii care studiază doar liceele tehnice și se bazează atât pe teorie cât și pe practică. Studiem electronică analogică și digitală, care urmează să studiem și la facultate, noi alegând această cale, cu doamna tutunarul Mariana și dumneai, mulțumindu-i pe această cale, deoarece la un concurs interregional, două echipaje de la noi din clasă au participat pe trei probe, fiind mai complicat. Colegul meu, Dragoș, poate să vă spună mai multe despre asta. Da, trebuie Dragoș. Să aduc și eu mulțumiri doamnei profesoare tutunarul, pentru că ne îndrumă pe ideea, pe teoretic ne îndrumă dumneai, iar domnului Ghiță Cătălin, pentru că ne ajută foarte mult cu practica acestei materii, dacă pot să o numesc așa. După cum spunea Robert, da, am participat cu două echipaje la concursul interregional, dacă pot spune așa, de la Craiova, concursul 3E, electronică, electromecanică și electrică, dacă nu mă înșel. Unul dintre echipaje a obținut locul al doilea, în acel echipaj am fost și eu, alături de alți doi colegi din clasă și am adus multe, cum a spus el, am adus prin aceste premii câștigate, am adus diferite daruri liceului, pe lângă faimă și un anume respect de care avea nevoie, pentru că imaginea liceului... Cam pătată. Da, este cam pătată până, mă rog, nu pot să intru în aceste detalii pentru că nu vorbesc despre ce, nu știu exact. Am înțeles. Știu că pe lângă această pasiune pentru științele exacte, voi mai aveți și alte hobby-uri și aici mă refer și la tine, Dragoș, și da. Spune-ne câte ceva despre pasiunea ta. Da, pasiunea mea este muzica, îmi place să cânt la chitară și de altfel îi mulțumesc iarăși profesorului de electronică Ghiță Cătălin pentru că mă ajută și cu acest domeniu, adică mă ajută foarte mult în muzică, fiind foarte talentat. Alte pasiuni ar fi sporturile, cum pot să spun că împreună cu colegul meu, Robert, suntem fani înrăiți ai basketbolului. Ne place să jucăm și să privim diferiți profesioniști cum perseverează în carieră. Faceți parte din vreo echipă, Robert? Nu, sau nu. Pur și simplu așa... Poate dacă am fi fost într-un alt oraș, într-o altă comunitate, am fi avut ocazia. Ca amatori, să înțeleg că practicați... Da, la votul că ne întâlnim mai mult băieți, poate mingea... Mai poate faceți o echipă a liceului. Da, ne-am gândit la un moment dat, dar aceasta trebuie să prezentăm colegii noastre, Mărușesc Maria, că ea este și șefa Consiliului Elevilor. Deci ar trebui să înaintăm în asemenea proiect. Maria, că tot a venit vorba despre Consiliul Elevilor, aș vrea să-mi spui cu ce probleme vin elevii și dacă ați reușit să le rezolvați așa de-a lungul timpului pe cele sesizate. Nu le-aș putea numi chiar probleme. Majoritatea vin cu propuneri pentru activități extrașcolare. De exemplu, de 1 iunie au inițiat un proiect în cadrul căruia se strâng jucării
folosite de noi și pe care urmează să le donăm copiilor mai puțin... Este o campanie umanitară, da, până la urmă. Da, copiilor mai puțin norocoși din acest punct de vedere. De aici, din municipiul, da, Motru, sau vă adresați din... tuturor celor din județ? Nu, doar din raza municipiului Motru. Domnule profesor, cred că vă simțiți mândru când vedeți că elevii dumneavoastră au astfel de rezultate și pasiuni și se descurcă atât de bine în viață. Aș vrea să vă întreb ce vă mai doriți de la activitatea didactică pe care o prestați? După cum v-am spus, aș vrea ca liceul Tehnic Motru, colegiul Tehnic Motru să fie cel mai bun colegiu tehnic din țară, cu copiii și cei de față și cei care sunt la școală și care sunt colegii lor, să câștigăm cât mai multe locuri întâi la olimpiadele și concursurile școlare în anul viitor, 2017, anul școlar 2017-2018. Doresc sănătate tuturor, realizări și aș vrea și viitorul orașului Motru să fie strâns legat de viitorul colegiului Tehnic Motru și invers, adică colegiul Tehnic Motru să contribuie la dezvoltarea municipiului Motru. Mi-aș dori ca să avem la etajul căminului liceului construite, realizate camere de hotel pentru a înfrăți liceul cu școli din toată Europa, înfrățim liceul cu școli din toată Europa, să vină și investitori, să dezvoltăm orașul, să meargă industria, că practic Colegiul Tehnic Motru a luat ființă în anul 1967, chiar vinerea în sărbătorit 50 de ani de existență a Colegiului Tehnic Motru, învățământului tehnic pe meleagurile motrene. Orașul Motru în 1966 a fost înființat, deci strâns legat de viitorul municipiului Motru, văd viitorul Colegiului Tehnic Motru și invers. Spuneați de realizarea acestor camere de hotel în cadrul căminului, da? Da, pentru a putea caza elevii de la școlile din Europa să vină în Motru, să înfrățim liceul cu alte licee. Înfrățim liceul cu alte licee, pe lângă elevii de liceu, probabil o să vină și investitori să dezvoltăm, adică eu îmi doresc tot binele pentru municipiul Motru. N-am plecat și aici vreau să rămân, dar să rămână și copiii, nu numai, cum ziceau, în țară, să rămână chiar în Motru, să dezvoltăm orașul. Mi-aș dori foarte mult să rămână toți copiii în Motru, să-și găsească loc de muncă după absolvire. La un moment dat zicea cineva că la Cluj are nevoie de 5.000 de IT-ști. Păi de ce să nu facem și la Motru o filială de la Cluj, la vreo firmă de IT și să adunăm din jurul Motrului, din Târgu Jiu, Severin, să vină în Motru să fie firmă de IT? În ceea ce privește inserția pe piața de muncă, ați reușit de-a lungul timpului să observați așa ce se întâmplă cu elevii care părăsesc muncile? Da, majoritatea copiilor merg la facultate, la studii superioare și apoi rămân în orașele mari, majoritatea Timișoara, Craiova, București. Deci, mai puțin să se angajeze în zonă, continuă cu studiile superioare și rămân acolo. Mă sună, îmi povestesc că sunt inginer, sunt director de firme, mă mândresc. Țineți legătura, da, cu aceștia? Da. Copii deosebiți, dar eu mi-aș dori să rămân în Motru. Deci să întoarcă și să vină în Motru cu investiții și să rămână aici. Așa cum spuneți, mai devreme să slujească țara. Da, da. Să-și iubească țara și să slujească. Și ei chiar au fost sinceri când au spus că rămân în România, că nu-și doresc să plece. Deci, rămân. Pentru că am vorbit despre rezultatele de la examenul de bacalaureat, dar de asemenea am observat de-a lungul anilor că și notele profesorilor sau viitorilor profesori, cei care aspiră la acest statut, sunt foarte mici de cele mai multe ori la examenele de titularizare, de suplinire și definitivatul. Aș vrea să vă întreb, pentru că spuneați că aveți o activitate vastă în spate, ce anume vă motivează pe dumneavoastră ca profesor să fiți atât de implicat, pentru că mi-ai menționat mai devreme că inclusiv după ore realizați aceste pregătiri suplimentare cu elevii? Deci eu sunt născut la țară, am crescut la Ploștina, pe meleagurile motrene și iubesc copiii și meseria, deci nu m-am făcut profesor din greșeală, deci m-am făcut că mi-am dorit și am iubit matematica. Mi-amintesc că în clasa 12-a lucram gazeta de la clasa 9 la 12 și făceam toate problemele, adică eram pasionat de matematică și sunt. Și sunt acum insuflându-le dragoste copiilor și realizând copiii, elevii, adică îndrumându-i pe majoritatea spre IT. Deci în domeniul IT își găsesc un loc de muncă bine plătit.
Dumneavoastră ați avut regrete că ați rămas vreodată în România sau că ați ales această profesie? Am dat examen de titularizare în anul 1997 în Timișoara, am fost profesor titular în Timișoara și m-am întors din Timișoara în 1998 în Motru. Când toți mă întrebau semnezi plecarea de la Timișoara la Motru, da, zic, fără niciun regret. Deci mă întorc la Motru că iubesc Motru. Și meleagurile natale unde m-am născut și... A fost singur motiv pentru care ați ales să vă întoarceți, pentru că Timișoara este un oraș cu mari oportunități. Da, eu vreau să dezvolt și modul, dacă aș putea, exact cum plecase Badea Cârțan la Paris pe jos, deci să merg pe, să fac ceva pentru oraș, pentru copii, pentru destinul acestui municipiu. Autoritățile de aici cum se implică? Știu că... Da, colaborăm foarte bine cu Consiliul Local, cu Primăria Municipiului Motru. Știu că voi ați fost chiar și premiați zilele acestea. Spuneți-mi despre ce este vorba și cum vă simțiți atunci când vedeți că eforturile voastre vă sunt apreciate. Aș vrea să mergem așa, pe rând. Păi, senzația pe care am avut-o a fost, dacă pot să-i spun, unică, pentru că nu e ce, ba da, e, acum pentru noi este un lucru normal să ne facem auziți în oraș. Lumea deja a început să ne cunoască, fiind un oraș mic, ne cunoșteam și înainte. Și apreciăm autoritățile că ne ajută să ne dezvoltăm și pe acest plan. Țin pe acest pe care să le mulțumesc autorităților pentru sprijinul acordat și ce pot spune este că este o plăcere să obțin premii și să fiu răsplătită pe măsura muncii depuse. S-a creat acea idee că tinerii nu sunt susținuți și că de cele mai multe ori, chiar și atunci când cer ajutor, sunt refuzați. Se întâmplă acest lucru? Vi s-a întâmplat să cereți ajutor într-un anumit moment și să fiți efectiv refuzați? Nu s-a întâmplat până acum. Mereu am cerut ajutor unde am știut că îl vom primi. De exemplu, părinții sunt primii care ne ajută și ulterior cerem ajutorul autorităților, care o fac mereu cu plăcere. Niciodată nu ne-au refuzat în urmărirea viselor noastre. Cum te simți atunci când vezi că, iată, oamenii din jurul tău apreciază munca pe care o depui zilnic? Mă simt bine, nu neapărat că mi ofer o anumită sumă de bani. Senzația aceea când stau pe scenă, se uită lumea și văd că mă apreciază. Asta îți aduce împlinire. Da. Și te face, te motivează să mergi mai departe și să obții și alte rezultate, presupun. Da. Mi se pare un lucru obișnuit, deoarece dacă nu pe tinerii îi promovăm, nu promovăm viitorul nostru, nu am ajuns niciune ca fi țară. Nu am mai existat dezvoltare. Atâta timp cât unui tânăr, care îi trebuie o apreciere, sub o anumită sumă de bani, sub un anumit gest. Acel gest că urci pe o scenă, dai mâna cu primarul, ești aclamat oarecum, ești aplaudat, ai o mulțumire morală și simți că te gândești că o să învăț în continuare, deoarece sunt apreciat, nu o fac deja. Cum vedeți voi municipiul Motru în ceea ce privește oportunitățile și aș vrea să vă întreb cum ați vedea un viitor în care să rămâneți aici acasă? Ce ar trebui să vă ofere acest oraș sau administrația publică astfel încât să vă motiveze să nu plecați? Nu cred că e problema la noi, aici oraș. Problema de la sus. Din moment ce structura țării nu este, după părerea mea, cum ar trebui să fie, un oraș mic, varone mic, și tot nu ne este insuflată ideea că poți rămâne lângă părinții tăi, poți să stai acolo, nu te-ai născut acolo să rămâi, ci doar vi se spune că trebuie să pleci, să pleci, să pleci. A devenit o obișnuință sau mai degrabă o obligație a fiecăruia pentru iacat. Evoluție? Da. Din păcate așa s-a dus în momentul ăsta. Așa a dus. Dragoș, cum vezi tu un viitor sigur aici acasă? Păi, orașul nostru, fiind, cum am spus, el unul mic și ca în toată Oltenia, dacă pot să-i spun așa, ne bazăm pe industria extractivă,
iar pentru dezvoltare în IT, în diferite activități, cum ar fi management și altele, orașul este foarte mic, adică avem un număr redus de locuitori. În general, firmele mari caută o populație unde să își vândă produsul, să facă profit. La noi, orașul, pe lângă, bănuiesc că undeva la 40% oamenii sunt trecuți și de vârsta a treia, oameni bătrâni. Populația este îmbătrânită. Să plece. Nu se mai întâmplă. Și acest număr de locuitori ai orașului este dat și de localitățile din jur, unde în general s-au așezat oameni bătrâni, veterani ai orașului, care n-ar avea niciun rost să plece și, în general, copiii optează pentru orașe mari unde pot să-și deschidă porțile viitorului. Unde ați avea voi oportunitatea, spre exemplu, dacă ați termina facultatea la Timișoara, București, Cluj, să vă angajați în domeniile pe care le-ați menționat mai devreme? Spre exemplu, tu spuneai că vrei să faci jocuri video. Ne-am. Unde ai putea să faci acest lucru în județul Cluj? De aceea, deși aș vrea, trebuie să recunosc că aș vrea să rămân aici, lângă părinții mei, lângă familia mea, să am contact continuu cu ei, nu se pare că nu este posibilitatea. Iar județul Cluj, tot trebuie să mă îndreptăm spre Timișoara, București, unde sunt filiale, acum vine un exemplu în minte, cu Ubisoft, care face jocuri video și aș vrea să mă angajez. Una dintre opțiuni, în schimb. La mine, nu se poate. Spuneți-mi dacă dumneavoastră, domnule profesor, considerați că turismul este o oportunitate pentru viitor, astfel încât județul Gorj să reușească să se dezvolte și să mențină un anumit standard de viață, chiar și în condițiile în care complexul energetic Oltenia nu ar mai funcționa așa cum funcționează astăzi. Da, e bun și dezvoltarea turismului, dar consider că manufacturile, adică întreprinderile mici cu 10-15 lucrători ar fi viitorul orașelor mici. Adică fabrici mici cu 10, 15, 20 de muncitori, să fie foarte multe fabrici, să dezvolte municipiul și zona. Sunteți nostalgic în ceea ce privește anii de odinioară, pentru că dumneavoastră i-ați trăit, ei sunt foarte mici pentru a-și aduce aminte sau pentru a ști despre ce este vorba, poate chiar din auzit așa, mai știți câte ceva? Da, cărbune pe pâine, pâine pe cărbune, deci asta rețin din anii dinainte de 1989. Deci era sărăcie și înainte, erau bani, dar... Dar în ceea ce privește oportunitățile tinerilor care ieșeau de pe băncile școlii, pentru că... Tinerii rămâneau, au rămas în zonă. Rămâneau acasă, da, erau repartizați acasă. În funcție de... Atunci li se oferea o locuință... Locuință și loc de muncă. Loc de muncă în minele și carierele din municipiul Motru. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat invitația în cadrul emisiunii noastre. De asemenea, ce să vă spun, să urmăriți site-ul nostru în continuare, pentru că așa v-am și cunoscut prin intermediul lui. Colega mea a realizat materiale cu fiecare dintre voi. Și să vă urez baftă în ceea ce doriți să faceți mai departe. Pentru că este foarte important să fiți ambițioși și să realizați cât de importantă este cariera într-o societate în care, iată, inclusiv la televizor, sunt promovate de cele mai multe ori nu persoanele care au într-adevăr o valoare intelectuală deosebită, să spunem așa. Bun. Da, vă mulțumesc. Cam atât pentru astăzi. Nu uitați să ne urmăriți în continuare. De asemenea, vă readuc aminte că de la sfârșitul lunii mai, revista Cultura se găsește în toate chioșcurile de ziare din județul Gorj. Această emisiune o puteți viziona în fiecare duminică de la ora 22 pe site-ul www.cultcratimaura.ro la rubrica Cultura în imagini. Până data viitoare, vă doresc toate cele bune!